Frumoși mei săgetători, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea de iubire și bănuți pentru luna iulie, unde vom încerca să deslușim cam ce se poate vedea din punct de vedere sentimental pentru voi în această perioadă. Începem ca întotdeauna cu iubirea și cu cei care aveți deja o relație, să vedem atmosfera sentimentală, dacă vreți, în această perioadă. Prima carte, Cavalerul de Spade, 8 de bâte, ok, și 8 de cupe. La capătul cărților avem un alt 8, wow, 3 de 8 aici. Aș spune că vor avea loc anumite schimbări în relația voastră, în dinamica relației voastre, începând cu această lună, sau va fi mai intensă luna iulie pentru săgetătorii care au o relație, pentru că aici este vorba despre vreau să văd, Domne, că se depun niște eforturi, vreau să văd că se participă la comunicare, nu mai vreau să stăm așa, să, nu știu, să treacă timpul cumva, da? Nu mai vreau să simt nu mai vreau să nu simt. Da? E un soi de insatisfacție pentru unii dintre voi. Unii dintre voi nu sunteți foarte bine, să zicem așa, din punct de vedere al relației sentimentale. Cavalerul de Spade este ăla care îi spun eu că are limba ascuțită. Acum, ce se poate întâmpla în luna iulie pentru unii dintre voi este că comunicarea va fi destul de acidă. Că tu, că celălalt, nu știu, unul dintre cei doi sau amândoi, de ce nu, puteți să aveți conversații din astea nu contrarii, ci acuzatoare unul față de celălalt. Că tu nu faci, dar nici tu nu faci. Că, nu știu, habar n-am. Că tu nu vorbești, dar nici tu nu vorbești. Aici este o certă insatisfacție și insatisfacție în ce sens? În primul rând, din punct de vedere emoțional, nu sunteți bine lângă acest partener de viață și poate nici el cu voi. Dar poate fi din cauza faptului că nu puneți punctul pe ei. Vă învârtiți, îmi vine să spun, nu, da? Deci aici eforturi se depun, dar nu se depun eforturi reale cu punctul pe ei, în care să, bă frate, stai mă, hai să vedem, de ce nu facem decât să ne contrăm? Ne certăm, dar nu punem punctul pe ei, să vedem care este adevărata problemă, adevărata insatisfacție în relația noastră, adevăratele lipsuri care sunt, da? Că e ușor să stăm și să ne aruncăm cu oalele în cap, cum zic eu, dar este mult mai greu să ne centrăm, da? Că atunci când suntem furioși, spunem foarte multe în relația noastră sau spunem foarte multe despre celălalt, da? Și e mult mai ușor după aia, după ce ne certăm, întoarcem spatele și fiecare se duce în camera lui sau nu știu, da, întoarcem spatele și nu trântim ușa după noi, cumva. Dar aici nu e despre asta, e despre, ok, ia stați așa, cumva, vă zic cărțile. Concret. 8 de monede este o carte a concretării, este o carte a perfecționării, este o carte a eforturilor. Hai să încercăm să facem eforturi, să vedem care este adevărata bubă pentru care comportamentul nostru în relația noastră este ăsta. Cam asta este imaginea, aș spune, da. Sunt șanse foarte mari să reușiți să ajungeți la o concluzie, fie că, băi, mai bine fiecare pe drumul lui, 8 de cupe, dacă ambii parteneri sunt nesatisfăcuți, da, în această relație, sau nesatisfăcut cu celălalt, poate că, chiar dacă aveți 8 de cupe, o carte, hai să spunem, care ne arată faptul că în această relație acești doi parteneri au multe plusuri, au casă, au lucruri materiale, au copii, adică au ajuns la un nivel de satisfacție, să spunem,
pe anumite planuri, din punct de vedere al unei relații serioase, dar au multe alte sau au ceva ce nu li se împlinește. Vorbind despre cupe, din punct de vedere emoțional, e ca și cum emoțional ne lipsesc multe lucruri. Și ce a făcut să se producă o certă insatisfacție emoțională în această relație este caracterul fiecăruia dintre voi, probabil. Faptul că nici unul și nici celălalt nu știu să transmită informațiile într-un mod sănătos, ci într-un mod acid. Vă înțepați unul pe celălalt în loc să faceți anumite eforturi, să explicați cu adevărat ce nu vă mai satisface la celălalt. Și aici este marea bubă. Aș spune că dacă vă opriți din acest comportament pe un comportament atacator, nu știu dacă există acest termen în românește, e posibil să puteți remedia. Totul se poate rezolva dacă știm să discutăm problemele cu adevărat. Cam asta este ceea ce văd. Poate fi o lună în care, într-adevăr, să se magnifice, într-un fel sau altul, să se mărească, nu, să se, da, magnifice, cred că există și în românește, să se intensifice certurile între voi. Poate fi o lună de genul ăsta. Poate fi o lună în care mulți săgetători să trântească ușa după ei când se enervează cu partenerul de viață. Dar aș spune că asta trebuie să dea de gândit. Ce trebuie să facem fiecare dintre noi să vedem de ce nu suntem în stare să punem punctul pe i cu adevărat pe ceea ce nu este, pe ceea ce cu adevărat nu ne aduce satisfacție. Ce nu ne place, Domne? Ce nu-mi place, mă, la tine? Ce nu-ți place, mă, la mine? Hai odată, stai jos, hai să vorbim. Dar nu să vorbim atacându-ne sau reproșându-ne, ci să vorbim cu adevărat. Reala lipsă, reala problemă care există. Da. Săgetătorii singuri. Hai să vedem care e treaba pe la voi, dragii mei. Săgetătorii singuri, iubire, luna iulie. Trei de spade. Cavaler de spade și la voi. Foarte interesant. Și 2 de spade. Wow! Mamă, săgetătorii sunt... Nouă de cupe la capătul cărților. La capătul cărților se arată mai întotdeauna energia noastră. Aici aș putea să spun că pentru unii dintre voi energia voastră este una de autostimă foarte bună. Ca și cum acum încep și eu să mă simt bine cu mine, acum încep și eu să am, nu știu, să-mi doresc altceva din punct de vedere emoțional, acum încep și eu să mă bucur un pic așa de mine și de viață. Problema care este? Că ai intrat de la o energie de genul ăsta foarte pozitivă și încrezătoare în tine însuți, aici te văd foarte bătăios și foarte critic și foarte acid. Ai fost atât de rănit în alte relații, probabil, prin care ai trecut, încât te-ai înrăit, îmi vine să spun. Nu știu dacă este o atitudine sănătoasă din punct de vedere emoțional pentru a
Adică nu e o atitudine pozitivă pentru a fi atât de deschis pe cât pari, deschis din punct de vedere emoțional să cunoști pe cineva. Acum, dacă nu sunteți singuri aici, pentru cei singuri, secțiunea burlaci poate fi și pentru cei care au o relație, dar nu este o relație oficializată, adică nu stați împreună, chiar dacă e o relație de lungă durată, dar nu știu, eu stau la mine, tu stai la tine, avem o relație, da? Nu este o relație cu adevărat de-aia de compromis, da? Ca la cealaltă categorie de persoane care au o relație, cum zic eu. Poate fi pentru cei care aveți pe cineva în viața voastră, dar nu este oficială relația, vorbim despre suferință în această perioadă. În luna iulie te poate ajuta foarte bine această atitudine de încredere în tine însuți, de valoare personală și de putere personală, te poate ajuta foarte bine ca să poți să susții ceea ce va veni în această lună. Adică vorbim despre suferință. Cineva te face să... Cineva nu, cel cu care tu ai această relație, da? Te face să suferi. Și tu va trebui să știi să te aperi. Va trebui să știi să pui piciorul în prag, va trebui să știi să-i pui o limită acelei persoane. Nu să te închizi și să zici gata, nu mai am ce discuta cu tine, te blochezi, bla bla bla. Nu. Aici vreau spune, ok, ia stai puțin. Mie mi-mi lasă impresia că nu e prima oară, dacă tu vei suferi în această lună, nu e prima oară când suferi din partea acestei persoane. Aici atacul sau suferința pe care tu o vei simți va fi din cauza unui atac al acestei persoane, atac la persoana ta, prin vorbă, limba ascuțită, cum îi zic eu acestui cavaler, care te pune cumva la zid. Și de aia spun că nu e prima oară când se întâmplă. Tu mai păstrezi în sufletul tău amintirea acestui atac. S-a mai repetat în trecut. Și acum e momentul să iei poziție, da? Sau să te pui pe poziție de stai puțin, stop până aici, că nu e prima oară când îmi faci asta. Și să iei atitudine. Aici nu am imaginea că, vezi, Doamne, sfatul ar fi rupe relația sau legătura cu persoana asta. Singurul sfat pe care aș putea să-l văd este nu tăcea din gură. Atât. Sau nu tace, nu știu cum e corect gramatical. Nu tace, fii bătăios, fii tare în gură și tu și taie macaroana acestei persoane. Pentru că aici e ca și cum ți se spune ajunge, dar nu ți ajunge cât ai suferit din partea acestei persoane, atacurile verbale pe care le are la adresa ta? Până când? Când o să zici nu? Pentru că doiul de spade e cartea nuului. Când o să zici stop, nu-ți mai permit? Energia este benefică pentru această categorie de săgetători singuri. Pentru ceilalți care nu aveți pe nimeni în viața voastră și sunteți deschiși pentru că vă simțiți mult mai încrezători în această perioadă să vă deschideți către a cunoaște pe cineva, atitudinea voastră nu este una sănătoasă. De aia am insistat mai devreme. Faptul că ați suferit din iubire, ați fost trădați, înșelați, habar n-am, batjocoriți, nu știu, fiecare cu ce a pățit în alte relații. Asta nu înseamnă că trebuie să te facă să sări de fund în sus, cum zic eu, la primul indiciu sau prima percepție pe care o ai tu ca fiind suferință. Aici ca și cum ești tot timpul în gardă dacă îți spune ceva ce îți aduce aminte de suferințele, da, prin care tu ai trecut. Aici e ca și cum stop, mă blochez, mă protejez, atac, încep să arunc eu cu pietre.
Da, de ce vorba despre... Nu, nu asta este atitudinea corectă. Poți să o faci și altfel, fără să fii acid, fără să fii rece, fără să fii închis și să nu mai vrei să vorbești despre subiect. Pentru că aici e ca și cum se taie macarona și zici nu-ți permit să-mi zici nu știu ce, că dacă îți zice, de exemplu, cunoști pe cineva recent, da? Tu ești foarte dezinvolt, foarte deschis, foarte așa, mergeți la un date și îți zice nu-ți stă bine cu culoarea asta de păr sau cu culoarea asta sau, mă rog, își spune părerea, nu-ți stă bine cu rujul ăsta sau, și tu intri în defensivă totală și zici nu-ți permit să-mi zici nu știu ce, nu-ți permit să... Da, deci aici genul ăsta de exprimare sau genul ăsta de comportament este nesănătos, aș spune, pentru a te apăra. Bă, frate, dacă omul nu ți-a zis ceva, pentru că aici e totul luat personal, da? Dacă omul nu ți-a zis să-ți provoace o rană atât de mare pe care o ai tu ca sechele din alte relații, da? Ai cicatrici aici care, sau poate răni care nu s-au cicatrizat, asta nu înseamnă că trebuie să stai tot timpul cu arma în mână și la orice ți-ar spune orice alt posibil partener să fii tot timpul acolo să-ți sângereze rănile pe care nu le-ai vindecat din alte relații cu alții nemernici sau nemernice. Aici e despre asta. Învață ca atitudinea ta să nu mai fie atât de extremistă. Atât, nimic mai mult. Cam asta este imaginea. Da. Bun, hai să vedem partea financiară în luna iulie pentru săgetători. Ce se arată din punct de vedere financiar pentru săgetători? Șase de bâte, succes, rege de bâte și paj de cupe. La capătul cărților avem un 2 de spade. Pentru unii dintre voi, wow, mamă, dar ce s-a întâmplat în viața voastră în ultima perioadă? În viața unora, pardon. În viața unora dintre voi, din aprilie îmi vine să zic, de prin aprilie și până acum, mare dezastru. Ce s-a întâmplat aici? Ce schimbări radicale s-au întâmplat în tine din aprilie până acum, de ai avut în tine sau în viața ta, de ai avut atât de mari pierderi? Aici e ca și cum ai pierdut tot ce ai avut. Poate să fie ceva ce tu ai făcut din impuls. Ți-ai asumat un mare risc fără să-ți dai seama că consecințele vor fi dezastruoase în viața ta. Urât din aprilie până acum pare că a fost foarte oribilă situația financiară. Hai să spunem că în ultimile săptămâni ai avut anumite, sau în ultima săptămână, de ce nu, anumite opțiuni să te repui pe picioare din punct de vedere financiar. Dar încă ești într-o situație complicată. Energia ta este una de nu prea văd ieșire, nu prea știu ce mă așteaptă. Da. Acum, vedem succes și vedem mândrie și vedem ofertă. Poate că
Dacă vorbim despre o ofertă, mie vine să spun că ai grijă, mă rog, ai grijă, aveți grijă cei care vă regăsiți, că n-are cum să fie pentru toată lumea. Cei care vă regăsiți într-o postură de genul ăsta sau într-o atitudine de genul ăsta de eu sunt cel mai tare, eu știu foarte bine cu ce se mănâncă jobul ăsta, eu știu foarte bine, eu sunt șeful, eu sunt bossul, eu sunt... Da? Aici e foarte mult ego, aroganță. Aici e vorba despre... Vezi că primești o ofertă, dar ar trebui să înveți să fii mai umil, să înveți să fii mai modest, nu atât de eu sunt cel mai cel. Nu știu dacă ce am văzut aici în trecut are legătură cu această atitudine pe care o ai. Nu poți avea succes să fii un lider dacă nu ești și modest, să-ți cunoști limitele un pic. Aici foarte multe bâte ne face să fim atât de extrem de încrezători în noi înșine, încât ca și cum nimeni nu mă poate doborî, nimeni nu mă poate da jos de pe piedestalul meu, nimeni nu poate să mă dea afară de la muncă. Atenție! Această atitudine nu este una de câștig, de succes, este una narcisică. Da, vedem un succes, da. Dar succesul va avea loc doar dacă tu vei învăța să fii și modest sau umil, un pic mai umil, nu atât de cu nasul pe sus. Poate că mai ai de învățat anumite lucruri. Acum nu știu dacă e vorba despre unii dintre voi care fie trebuie să mai faceți niște cursuri și voi nu acceptați ideea asta. Da. Cursul de specializare mă refer. Pentru că sunteți prea mândri și ca și cum nu, doamne, că eu le știu pe toate și pe aia și pe aia și pe aia și pe aia. Și aici e despre nu. Oferta asta îți cere să faci niște X cursuri, nu știu, sau un curs. Nu mai refuza, nu mai te face că nu vezi că n-ai nevoie să mai înveți altceva. Pentru că săgetătorul este tipic. Are în ADN-ul lui, pentru că aia e, fiecare zodie în parte vine cu ceva anume, are în ADN-ul lui chestia asta cu adevărul meu, adevărul suprem, dreptate, eu am dreptate, da? Deci aici, atenție mare, se cere un pic mai mult de cum se numește, cum se zice cuvântul ăla? Smerenie. Cam asta e, nu pot să spun altceva. Atunci, da, vei avea de câștigat. Dacă introduci smerenia, vei avea de câștigat, vei fi un lider, vei fi pe catarg, cum s-ar spune, vei fi văzut bine, vei fi apreciat, valorat și așa mai departe. Atenție la aceste urcări de atitudine, da? Această aroganță. Cam asta e, nu mai am altceva, dragii mei. Auci, da, vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ceau!